Salutare la toată lumea, Ștefan aici la proiecte diverse de DIY. Azi vorbim de familia Vago 221, care se face din ce în ce mai mare. Îl avem pe ăsta inline-ul. Mai aveam unul mai mic, dar l-am pierdut. 221. Toate cu clapețică. Ăsta cu 3. Bineînțeles că e și seria aia cu 6, până la 6 mm. Astea sunt 0, 2, 4 mm. Și se face din ce în ce mai mare. Tot 0, 2, 4 mm. Numai că de data asta are 10 puncte de conexiune, toate cu clapetă, bineînțeles. Da? Avem aici un 1,5. L-am închis și pe ăsta, bineînțeles. 1,5 lițat, 2,5 lițat. Macro nu prea e cu noi pe aici. Și avem și un masiv 2,5. La masiv nu trebuie să ridicați neapărat clapeta, se poate ridica, se poate împinge direct. Interesante. Acum vedeți ce faceți cu ele, că merg până la 32 de amperi și niciodată nu e bine să le folosim la maxim. Astea sunt doar 15 la cutiuță. TN și spune aici 10 ori max 4 mm, dar atenție la încărcare, da? 4 mm merge până la 20 de amperi. Nu o să punem 200 de amperi pe... Uite la aici. 0,14 4 mm lițatuși, 0,2 până la 4 mm masiv. Și aici sunt diferite norme. O să vedeți la 32, la unii e acceptat până la 20, depinde pe unde e. Deci pentru America și asta tot așa până la 20 pare mis. Fiecare cu normele lui. Da, interesantă jucăria. Vă las linkul de unde se poate achiziționa. V-am pupat!